America de Nord. Nu știm cum să ne destresăm. Când erai la școală, te-a învățat cineva cum să gestionezi stresul? Da, naiba. Nu. Nu? Ce facem? Lăsăm asta să ne afecteze. Da. Așadar, stresul cronic este cea mai mare epidemie din lume. Duce la probleme de sănătate, hipertensiune, accident vascular cerebral, probleme digestive, ulcere, sindromul intestinului iritabil. Stresul este primul vinovat, nu-i așa? Bine, băieți. L-am adus astăzi pe Jai de la Super Patch Company. Omule, este resurse minune. Omule, Ce e asta descrie cei ce se uită. vă mulțumim că ne-ați invitat. Absolut. Așadar, Super Patch a fost o călătorie de 16 ani pentru noi. Am început acest lucru pentru a o ajuta pe mama mea cu scleroza multiplă. A fost diagnosticată în 83. Așa că, după 25 de ani de îngrijire și încercând aproape orice pe lume ca să o ajut cu simptomele ei, am ajuns la concluzia că medicina modernă, când vine vorba de afecțiuni neurologice, are de fapt doar 3 drumuri pentru majoritatea oamenilor. Există un fel de cale chimică, un fel de cale cu implanturi electrice sau un fel de cale chirurgicală. Dar realitatea este că nu vorbesc despre adevărata problemă, care este conexiunea minte-corp. Cum ne reglează mintea corpul? Pentru că toată lumea știe asta, nu-i așa? Că creierul nostru, mintea noastră, cumva este conectată la corpul nostru și controlează cum ne mișcăm, cum stăm, respirația, durerea, somnul, stresul. De 16 ani decodificăm neurocodul fiziologiei umane. Care sunt tiparele din mintea noastră? Care sunt undele cerebrale din mintea noastră care ne reglează fiziologia? Deci asta am făcut. Și apoi ne-am dat seama cum să restaurăm acele programe, programele neuronale, la homeostazie, la resetarea la setările din fabrică. Iai. Și facem asta printr-o tehnologie pe care am dezvoltat-o, numită VTT. VTT este o platformă de stimulare a pielii. Știi cum citesc nevăzătorii cu brai? Da. Corect? Adică, este vorba doar de textură pe care am învățat-o, dar totuși, semnalul electric trece de la vârful degetelor către sistemul nervos și mintea noastră, care procesează semnalul ca limbaj. Beți. Teoria mea era că, dacă pielea noastră poate procesa, era un lucru învățat. Poate înțelege lucruri cu care suntem preprogramați, pentru că nimeni nu ne învață ce înseamnă durerea, din minutul în care ne naștem. Putem procesa toate aceste procese naturale. Beți. În ultimii 16 ani, ne-am dezvoltat propriul sistem Braille, care este ca și cum ai scrie pe piele. Deci, când ai văzut pata aia, ai văzut textura de pe ea? Fiecare dintre plasturii noștri are un model diferit de stimulare, un model diferit de textură care vorbește un limbaj diferit minții noastre. Și folosește receptorii pielii noastre pentru a genera acel semnal nervos. O facem fără baterii, fără electricitate, fără substanțe chimice, fără suplimente, fără medicamente. Așadar, am dezvoltat o soluție cu adevărat fără medicamente pentru unele dintre cele mai mari nevoi de sănătate și bunăstare din lume. Bravo, omule. Da, deci ne-am pus 2 din astea pe spate. Am artrită. Deci, în cât timp m-aș aștepta să încep să simt asta? Presupun? Studiile clinice arată că 85% dintre oameni observă o ușurare în aproximativ 20 de minute și o reducere cu aproximativ 72% a disconfortului. Iai. Acest lucru este testat față de placebo. Are o valoare P de 0,01. Deci 0,01. Nu, deci asta înseamnă că nu există nicio șansă ca acesta să fie un placebo. Așadar, atunci când analizezi studii, vrei să te asiguri că factorul P, care este probabilitatea, este de 0,05 sau mai puțin. Deci asta înseamnă că există o singură șansă din 1.000 ca ceea ce simt și beneficiul pe care oamenii îl obțin în urma studiului să nu fie reale. Pentru că, știi, când oamenii văd ceva nou, sunt foarte sceptici. Asta trebuie să fie un placebo. Nu, studiul arată că acesta nu este un placebo, că rezultatele testate în raport cu un produs placebo, un produs simulat, ale cărui rezultate au fost semnificative și au fost semnificative statistic și clinic. Asta e o nebunie. E absolut uluitor. Mulți oameni sceptici în privința paciurilor. Da. Pentru că sunt mulți actori negativi în acest spațiu. Ei bine, ascultă, majoritatea paciurilor din lume acum există de mult timp. Există plasturele cu nicotină și mai sunt și alte tipuri de plasturi. Dar 99%, 100% dintre celelalte produse de pe piață eliberează un fel de supliment, un fel de vitamină, un fel de hormon sau melatonină în corp. La ce duce asta este adaptarea. Corpul nostru se va adapta la orice adăugăm în el, nu-i așa? Așadar, fie că adăugăm o vitamină sau electricitate, vom avea nevoie de tot mai mult pentru a avea un efect, nu-i așa? Nu adăugăm nimic corpului. Doar ajutăm corpul să se refacă la starea în care era. Asta înseamnă că nu există obișnuință. Nu ne obișnuim cu el. Nu rămânem dependenți de el.
nu devenind dependenți de el și nu există efecte secundare, deci nu va ieși nimic rău din asta. Este 100% eficient pentru 100% dintre oameni? Nu, dar nimic nu este. Nu-i așa? Dar dacă putem ajunge să funcționeze pentru 85% dintre oameni, cu o eficiență de 85%, fără medicamente, fără efecte secundare, asta e ceva ce lumea își dorește cu adevărat. Lumea cere asta. Ar fi enorm. Asta e problema cu pastilele. Efecte secundare. Ei bine, am văzut toate reclamele la TV. Nu-i așa? Ai un beneficiu și 1000 de efecte secundare. Nu-i așa? Unul dintre acele efecte secundare este de genul: s-ar putea să mori, așa că noi încercăm să evităm asta. Și oamenii sunt de genul: ei bine, cum a apărut asta? De ce este atât de important? Dacă ne uităm la starea generală a sistemului de sănătate și la ceea ce au nevoie oamenii pentru sănătatea și bunăstarea lor. Astăzi, 85% dintre oamenii care sunt la cabinetul medicului sunt de acolo din unul dintre 3 motive. Dureri de tot felul, somn prost, energie scăzută, oboseală. Și singurul lucru pe care îl are medicul este ceva ce va scrie o rețetă. Prin lege, apropo, nici măcar nu au voie să vorbească despre o soluție complementară sau alternativă. Asta este sistemul de sănătate. Nu s-a ajuns aici? De-a lungul timpului. Nu-i așa? Așadar, odinioară, omenirea, noi, oameni ca noi, bunicii noștri, străbunicii noștri, erau decimați de boli precum poliomielita, variola, rujeola și tot așa, nu? Iar medicina occidentală a devenit cu adevărat bună la a crea vaccinuri și antibiotice pentru a combate aceste boli. Așa că, în mare parte, am eliminat aceste probleme. Nu mai auzim de variolă sau poliomielită. Și toată această industrie s-a construit în jurul bolilor infecțioase. Ceea ce s-a întâmplat însă este că, în timp, nevoile noastre s-au schimbat. Departe de bolile infecțioase, până la afecțiunile cronice. Dar sistemul tot vrea să facă o pastilă. Pentru că asta e menit să facă. Suntem chinuiți de probleme cronice. Așa că oamenii spun: ei bine, am îmbătrânit, echilibrul meu este prost. Ce primești pentru asta? Nimic. Deci avem un patch numit Liberty Patch. Se demonstrează clinic că îmbunătățește stabilitatea posturală și echilibrul la adulți cu 31%. Iai. Bine, de ce este important acest lucru? Deoarece echilibrul este recunoscut ca fiind cel mai fiabil biomarker al longevității la adulți. Un studiu global amplu a arătat că adulții care au un echilibru mai bun trăiesc mai mult. Asta e o nebunie. Este un fapt. Totuși, asta e o nebunie. Nu-i așa? Și în multe părți ale lumii acum, medicii de familie implementează o evaluare a echilibrului pentru fiecare pacient care intră. Pentru că este cea mai de încredere. Triliteul de la Terasage nu e o glumă. Lumină roșie și infraroșu apropiat de calitate medicală, cu 3 frecvențe pe fiecare sursă de lumină, vindecare profundă, rezultate reale și complet portabili. E pe bune, tehnologie de fotobiomodulare într-un panou flexibil care se aplică direct pe corp. Acesta este Trilite de la Terasage și reprezintă următorul nivel în terapia cu lumină roșie. Are 118 lumini policromatice puternice, fiecare cu 3 frecvențe de vindecare, roșu și infraroșu apropiat, de la 580 la 980 nanometri. E elegant, portabil și nu plec fără el. Biomarkerul de wellness este cel mai de încredere indicator pentru longevitate. Deci, ce ai auzit care să-ți îmbunătățească instantaneu echilibrul? Nimic. Nimic. Corect? De ce? Pentru că echilibrul este un control neurologic. Mintea noastră ne controlează echilibrul, nu forma picioarelor, nu genunchii, nu mușchii picioarelor. Nimic din toate astea. Nu-i așa? Și acum adăugăm la acestea și alte studii pe care le-am făcut. Cu paciul nostru Victory, care îmbunătățește puterea picioarelor cu 10%. Deci nu doar că ai mai mult echilibru, ai și o forță de bază mai bună, ceea ce duce la mai puține accidentări, un risc mai mic de cădere. Toate aceste lucruri uimitoare intră în joc. Așadar, am făcut studii pentru durere, pentru somn, pentru forță, pentru echilibru, pentru stres, toate fără medicamente, toate cu studii clinice, toate cu eficacitate, toate cu semnificație statistică. La naiba, am nevoie de acel 10% când joc basket. Chiar acolo, paciul Victory, primul, cel mai aproape de tine. Am făcut studiul la Universitatea din Arizona cu sportivi de 1, adică de elită. Studiu RCT controlat cu placebo. Cuvântul placebo mă amuză pentru că oamenii nu știu ce înseamnă. Când le spui că studiul are o valoare pe de 0,01, ei zic: ok, am înțeles, placebo a avut o îmbunătățire de 2%. Placebo va avea întotdeauna un anumit efect. Produsul sham a avut o îmbunătățire de 2%. Eticul Victoriei a avut o îmbunătățire de 10%. Sportivii de elită îmbunătățind puterea provenită din genunchi și echilibrând partea slabă cu partea dominantă. Ca și cum ești un atlet. Cât de important este, pentru un jucător de basket, faptul că partea slabă este acum la fel de puternică ca partea dominantă. Super important. Super important. Nu-i așa? Te vei mișca la stânga, precum și la dreapta.
Când sari, vei ateriza mai echilibrat. Vei sări în sus mai echilibrat. Este totul. Prevenirea accidentărilor este la fel de importantă ca performanța. Corect. Corect. Principalul detractor al performanței. Accidentările și abilitățile nu pot învinge accidentările. Omule, odată ce ești rănit, ești rănit. Da. Deci putem ajuta la asta. Putem reduce asta și putem îmbunătăți performanța fără medicamente, fără substanțe chimice. Nu vor să o facă. Nu o să urineze într-un recipient și să explodeze. Nu-i așa? O să fie bine. E uriaș. E imens. Nu-i așa? Și am făcut-o la o școală de top în domeniul sportului, pentru că asta e comunitatea pe care trebuie să o convingem. Nu-i așa? Să mergem într-o comunitate non-sportivă nu avea niciun sens pentru noi. Mergi la oamenii la care performanța sportivă e atât de greu de îmbunătățit, unde oricum sunt în ultimul procent. Ei bine, poți obține cu 10% mai multă putere, o forță de vârf de infecțiune mai mare de la un atlet de categoria de 1. Asta ar putea fi diferența cu ajungerea în NBA. Și nu 10%. Orice. Corect, pentru că sunt deja de elită. Imaginează-ți ce a putea face unui om obișnuit. Așadar, avem mărturii de la oameni care și-au depășit recordul personal, și-au depășit cu mult limitele. Suntem. Gen, bine, o vom lua fără medicament. Așadar, partea frumoasă este că nu contează ce rutină de exerciții ai, ce alimentație ai, ce plan de tratament urmezi. Totul se îmbunătățește, nu-i așa? Pentru că nu întrerupem nimic. Doar îmbunătățim. Așa că nu ne băgăm peste ce spune antrenorul tău. Fă ce ți-a spus antrenorul. Va face totul mai bine cu asta. Și poți să-l lași pur și simplu pornit sau cât timp durează efectul. Așadar, plasturii sunt concepuți să reziste 24 de ore. Apoi vrei să-l dezlipești și să pui altul. Eficacitate. Beneficiul durează timp de 24 de ore. Nu-i așa? Uneori durează puțin mai mult. Este conceput pentru aproximativ 20 de ore. Apoi vrei să-l dezlipești, să cureți pielea din cauza adezivului și apoi să-l aplici din nou. Și nu ești obligat dacă nu vrei. Pentru că nu are un caracter adictiv. Nu o să devii dependent de el. Nu o să fie ca și cum, vai, o să înceți să ai sevraji. E ca și cum, știi ceva? Hei, azi nu vreau să-l port. E în regulă. Deci nu e o cârjă. Este o scară. Te urci pe ea până unde vrei să ajungi. Apoi o poți da jos și să te bucuri. Văd multe produse sănătoase, dar acesta este unic. Este unul dintre unul. Nu există nimic asemănător în lume. Sean, iar dezvoltarea acestui lucru a durat 16 ani. Nu a fost ca și cum eu și prietenii mei am avut o idee. Am vrut să facem un plasture fără medicamente, fără chimicale. Este o călătorie de 16 ani. Investiția pentru acest produs depășește 25 milioane de dolari. Iai. Pentru că nu s-a mai făcut niciodată. Nu-i așa? Și asta nu vine dintr-o altă idee. La fel ca atunci când Edison a fabricat primul bec, nu îmbunătățirile aduse lumânărilor au fost cele care au creat becul. Nu-i așa? A fost o idee cu totul nouă. Și ceea ce avem, și cred eu, este viitorul sănătății și stării de bine. Nu-i așa? Multe minți luminate de-a lungul timpului, oameni ca Tesla, au spus că viitorul sănătății și stării noastre de bine este vibrațional. Este vorba despre frecvență. Tot ce facem este să generăm o frecvență prin piele, prin atingere, pe care mintea noastră o înțelege. Totul este o frecvență. Așa comunică creierul nostru cu corpul nostru. Creierul nostru comunică cu corpul prin unde cerebrale care devin impulsuri electrice. Și înțelegem această știință. Înțelegem acea conexiune minte-corp. Asta este neurofeedback-ul. Neurofeedback-ul înseamnă citirea funcției neuronale a minții noastre. Și proiectarea, fie a exercițiilor fizice, fie a celor mentale, pentru a ajuta la restaurarea neuroplasticității minții noastre, pentru a o readuce la setările din fabrică. Așadar, în loc de neurofeedback sau biofeedback, noi facem asta printr-un plasture. Deci cu toții știm despre conexiunea minte-corp. Vorbim despre asta de mii de ani, nu-i așa? Așadar, am luat acel concept ezoteric, mistic al conexiunii minte-corp și l-am transformat într-unul științific și mecanic. Cea mai bună modalitate de a descrie superpatch-ul este conectorul minte-corp. N-a existat niciodată înainte. Așadar, obținem eficacitate maximă. Despre modul în care mintea și corpul nostru comunică între ele. Îmi place asta. Da. Vezi asta ca pe viitor. Nu mai vezi suplimente și pastile la fel de des în viitor. Nu. Ascultă, nimic nu înlocuiește nutriția bună. Cred în suplimente, dar provocarea e curată? Corect. Corect. Asta e problema, nu? Este vorba de o suplimentare curată și cine o reglementează? Cum se face și cum se folosește? Riscul este supradozajul. Nu-i așa? Dacă cauți pe Google, vezi copii care iau supradoze de melatonină. Iai. E înfricoșător. Nu-i așa? Deci avem un plasture pentru somn care ajută oamenii să doarmă cu 50% mai rapid. Dormi cu 25% mai mult și ai parte de un somn REM bun. Trezește-te odihnitor, fără amețeală, fără somnifere. Mă duc. Să încerc asta cu cei 8 oameni care dorm mai mei ca să văd. Da. Încearcă. Nu? Poartă-le timp de 5 zile bune și vezi dacă îl urmărești pe ceas sau pe ufer. În pat. Vei vedea valorile și te vei trezi gândindu-te. Ce naiba s-a întâmplat?
fără pastilă, așa că îl pui cu o oră înainte să vrei să mergi la culcare. Îți faci rutina obișnuită, te duci la culcare și te vei trezi odihnit, pentru că oamenii cred că atunci când vine vorba de calitatea somnului, contează doar durata somnului. Nu e vorba doar de durată, e vorba de calitate. Trebuie să ajungem la somnul REM și profund, unde mintea se recuperează. Dacă nu dormim bine, nimic nu funcționează. Toată lumea știe asta. Dar 7 din 10 americani nu dorm bine. 7 Din 10, omule, Îmi pare rău. e înfricoșător. Nu-i așa? Și cum ne afectează asta munca, viața, cariera, relațiile? Tot. Eu. Fără somn sunt morocănos, spune soția. Da, știu. Corect, suntem cu toții la fel. Trebuie să ne odihnim. Dar societatea, ăsta e un plan diferit. Așadar, avem plasturele nostru de pace pentru stres. Gândește-te la asta. Omule, studiile clinice arată, comparativ cu grupul de control, o reducere cu 33% a stresului și anxietății și o îmbunătățire cu 24% a sănătății mentale. Ei. Fără medicament, fără pastilă. Așadar, am prezentat concluziile. Așadar, prezentăm descoperirile noastre la congresele medicale de renume din lume. Așadar, studiile noastre au fost prezentate la Săptămâna Durerii aici, în Vegas. A reprezentat Congresul Mondial al Durerii, Societatea Britanică de Somn, Societatea Americană de Somn și Congresul Mondial de Psihiatrie. Deci nu e jai lucrând dintr-un garaj și cu niște chestii de știință delicioase. Noi facem cercetarea. Este evaluat de colegi. Este publicat. Și apoi vrem să o împărtășim cu lumea largă. Așadar, prezentăm descoperirile și datele noastre acestor congrese masive, acestor congrese renumite care au propriul lor comitet de evaluare, care le citește. Eu. Sper că vă place spectacolul. Te rog, nu uita să dai like și să te abonezi. Ajută foarte mult demisiunea în fața algoritmului. Mulțumesc! Pentru că și ei sunt interesați să aducă ceva nou și interesant în lume. Și reacționează. Wow, asta e ceva nou și interesant. Și ce e grozav pentru noi e că atunci când suntem acolo, nu există nimic asemănător. Și oamenii sunt de genul. Serios, e posibil așa ceva? Pentru că este o călătorie foarte solitară. Pentru că, imaginează-ți, eu sunt informatician, programator de meserie și prin formare. Și când am început să propun aceste idei oamenilor care aveau grijă de mama mea cu scleroză multiplă, au zis, știi ceva, Jai, rămâi la software. Asta nu e același lucru. Iar eu am zis, bine, atunci explică-mi tu cum controlează mintea corpul. Pentru că, evident, semnalul nu ajunge. Așa că cuantifică-mi tu semnalul ăsta. Și ce am realizat a fost că nu știau. De ce? Pentru că sunt blocați într-un anumit tipar de gândire. Sunt blocați în vechiul mod de gândire. Totul în neurologie este teorie. Îi provoc pe toți să se întoarcă și să-mi spună contrariul. Nu știi nimic cu siguranță despre mintea noastră. Totul e o presupunere. Totul este o teorie. Unele teorii se dovedesc corecte, majoritatea greșite. Dacă citești un manual de neurologie vechi de 30 de ani, Santea spune că leiunile cerebrale sunt permanente. Noi. Știu că nu mai e adevărat. Această neuroplasticitate ne permite să ne recuperăm, să ne restabilim și să ne restaurăm mintea. Cum este posibil așa ceva? Ei bine, au spus înainte că nu era așa. Aveți multă academie interesată de publicare, cercetare și restul pentru a o conduce. Sunt inginer. Ce suntem noi? Suntem rezolvitori de probleme. Care e problema? Identifică toate variabilele, cuantifică-le pe cele pe care nu le cunoști și studiază-le. Deduce care sunt acele variabile necunoscute pentru a putea ajunge la o soluție. De aceea a durat 16 ani. Nu s-a întâmplat. Peste noapte. Corect? De ce? Am vrut să o ajut pe mama și aveam resursele financiare necesare pentru a face asta. Cineva care n-a avut resurse financiare, poate că nu o va face. Corect? Așa că mă regăsesc cumva. Sunt foarte norocos să fiu în măsură să continui să fac asta. Dar, fiind specialist în software, fiind programator, am abordat o perspectivă diferită, înțelegând legătura minte-corp, spre deosebire de o conexiune chimică. Pentru că medicina de acum este biochimie, pastile, nu? Da. Aceasta este fizică, așa că am spus. Nu. Ce e mai important decât chimia? Fizica e mai importantă decât chimia. Nu e așa? Pentru că există reguli în fizică, există matematică și fizică, și poți încerca să înțelegi acea corelație până la urmă. Totul este o frecvență, iar dacă putem deduce frecvențele care ajută la reglarea corpului nostru și să descoperim cum să restabilim acele frecvențe, vom oferi soluții fără droguri și cu adevărat durabile pentru întreaga lume. Îmi place asta. Omule, totul este o frecvență. Acesta Este. Unii spun că e spiritual. Nu. Ascultă, toate astea sunt prostii. Îți spun eu de ce. Teoria relativității este egală cu mc la pătrat. Deci, ce este masa? Ce contează? Materia face parte din acea ecuație. Este ușoară, influențată de energie. Deci, ceea ce suntem tu și eu, nu suntem separați. Suntem ușori, condensați. Asta ne spune mc squared.
Suntem condensați în lumină. Ce este lumina? Lumina este o frecvență vibrațională. Asta e o nebunie. Asta e tot ce suntem. Încerc să înțeleg asta corect. Acum, dar e fapt. Nu? Tot ce stă în miezul său este o frecvență. Există acest lucru doar ca foton, electron sau proton. Este o energie vibrantă. Spui suntem lumină. Einstein a spus că suntem lumină. Deci nu suntem ca un corp fizic? Nu. În esență, nu suntem. E o nebunie să crezi. Despre. Ei bine, ascultă. Dacă suntem de acord că este egal cu mc la pătrat și credem în mecanica cuantică și fizica cuantică, atunci nu suntem solizi. Vibrăm energie. Asta e condensată în acel moment din cauza modului în care energia este condensată și influențează lumina. Asta e tot ce este, dar gândește-te la asta. Lumina intră în globul nostru ocular. O lumină aleatorie din toată camera asta îmi intră în ochi. Și știm că un foton trece prin nervul optic, dar devine o undă, care devine un film, devine tu, devine o amintire, devine un gând. Despre ce vorbim acum? Asta nu e real, asta nu contează. Nu-i așa? Ce sunt amintirile noastre? Ce este conștiința noastră? Totul este energic. Wow, asta e atât de fascinant. Dar e doar fizică. Corect? Și fizica te va duce la concluzia că totul vibrează. Nu-i așa? Și dacă acceptăm că totul vibrează, putem restabili acea vibrație la rezonanța ei armonică, la vibrația ei de bază, la ceea ce vrea să fie. Corpul nostru vrea să fie într-un anumit fel, dar neurologia noastră este constant compromisă. Nu-i așa? Ne îmbolnăvim. Neurologia noastră este compromisă, dar nu știm cum să comunicăm cu ea. Oamenii în lume nu le place, mai ales în America de Nord. Nu știm cum să ne destresăm. Când erai la școală, te-a învățat cineva cum să gestionezi stresul? La naiba, nu. La naiba, nu, sigur. Deci, ce facem prin asta? Pur și simplu lăsăm asta să ne afecteze. Da. Deci, stresul cronic este cea mai mare epidemie din lume. Duce la toate problemele de sănătate din lume. Hipertensiune, accident vascular cerebral, probleme digestive, ulcere, intestin iritabil. Orice ai numi, stresul e vinovatul principal. Nu-i așa? Ce facem? Pastile, nu? Da. Au propriile lor probleme. Antidepresive. Antidepresive, orice îți dorești. Corect. Deci, dar dacă am putea identifica. Programul neural care ne gestionează anxietatea și stresul și le restabilește. Le readuce la homeostazie fără nicio pastilă. Asta arată studiul. Putem de fapt să readucem echilibrul în corpul nostru fără niciun risc. Nu-i așa? Așa că oamenii revin și întreabă. Ei bine, cum e posibil asta? Am spus. Ascultă, nu se întâmplă peste noapte. De asta prezentăm acestor congregații și vi se luminează ochii și întreabă. Ce altceva? Le spun. Vom continua să facem cercetare. Vom continua să dezvoltăm produse noi pentru că niciodată nu e de ajuns. Abia am început. Nu facem nimic altceva. Am spart neurocodul uman și am spart conexiunea piele-creier. Și acum credem că putem comunica cu sistemul autonom din corpul nostru, care nu vorbește conștient. Adică, nu-mi pot spune, detenționează-te sau durerea dispare. Nu comunică așa. Limbajul pe care mintea îl înțelege este o undă cerebrală. Este o frecvență. Interesant. Corect? Toată lumea este de acord cu asta. Ei pleacă. Așa că de ce nu ne concentrăm pe asta? Corect? Mintea, sistemul nu vorbește engleză. Nu? La naștere simțeam durerea și aveam nevoie de somn. Puteam simți frică. Ne putem mișca brațele și picioarele. Nimeni nu ne-a învățat. Nu-i așa? Corect. Deci, cu ce comunica acea minte? Și cu corpul nostru? Undele cerebrale inițiale, care exprimă neurofuncția, care apoi devine un semnal electric ce trece prin corpul și sistemul nostru periferic. Și există o buclă de feedback care revine. Asta este neurofeedback-ul. Așadar, în loc să ne bazăm pe mișcarea fizică, mișcarea vizuală sau sunetele auditive, putem stimula același răspuns prin intermediul pielii noastre. Asta e o nebunie. Da. Deci, Când vine vorba de boli și stres, există acestea doar în stări de vibrație inferioară? Adică, cum funcționează asta? boala este complicată. Deci nu pretindem că vindecăm nicio boală, pentru că există o mulțime de patologii în jurul ei. Sunt multe motive pentru care oamenii se îmbolnăvesc, mai ales din cauza virusilor sau infecțiilor. Dacă ai infecție, ia antibiotice. Mai bine iei niște penicilină, pentru că nu vrei să te îmbolnăvești. Nu-i așa? Dacă ai o boală infecțioasă, tratamentul e altul. Noi vorbim despre a aduce corpul înapoi la homeostazie, la echilibru, astfel încât să fie în cea mai bună poziție posibilă pentru a face față tuturor lucrurilor care apar. Nu-i așa? Dar știm că este dovedit clinic. Când suntem triști, ne îmbolnăvim și mai tare. Când suntem obosiți, ne îmbolnăvim mai tare. Stresați, ne îmbolnăvim. Da. Ai întâlnit vreodată oameni care sunt mereu speriați și mereu bolnavi? Da, pentru că trăiesc în frică, nu? Trăiesc în frică. Nu-i așa? Deci,
Ce se întâmplă este că corpul lor compensează acea frecvență vibrațională provenită de la mintea lor, spunând, oh, știi ce? Ceva rău se va întâmpla. De ce este asta? Când oamenii sunt puternici fizic și puternici mental, descoperi că au mai multă rezistență. 100%. Când eram la facultate, mă îmbolnăveam o dată pe săptămână pentru că eram foarte deprimat. Sănătatea mentală este principala problemă la facultate acum. Este principala problemă pentru sportivii universitari, pentru că jonglează cu multe mingi, multe așteptări și cerințe privind timpul și performanța. Și Au dificultăți în a face față situației și nimeni nu vrea să vorbească despre asta. Vreau să vorbesc despre sănătatea mentală în sporturile universitare. băieții, În fiecare zi apar vești proaste de la colegii despre, știi, copii care nu pot face față. Și în liceu, da, și în sporturile profesioniste. Nu-i așa? De ce? Pentru că nu vor să vorbească despre asta. Un bun prieten de-al meu este Jai Glaser și el ține un discurs extraordinar despre sănătatea mentală și și-a împărtășit povestea. Iar el se confruntă cu probleme de sănătate mentală și este un mare susținător pentru noi. El zice să asculți. Spune că băieții au nevoie de un loc, plasturii preferați sunt The Pace Paci și Fred Dompaci. Pentru că este și el un boxer și un luptător de MMA. Plasturele de libertate pentru durerea pe care ai aplicat-o. care e piesa 1, cel albastru? Da, cea albastră de acolo. Asta ajută la sănătatea mentală? Da. Semnificativ statistic. Reduce stresul și anxietatea și îmbunătățește sănătatea mentală. Poate. Da. Deci poți aceea. Așa că le spune asta tuturor prietenilor lui din sporturile profesioniste. Produsul se află în 6 echipe profesioniste din NFL. Și mai multe urmează, pentru că prietenii lui îl folosesc. Ei le spun echipelor lor despre el și colegilor de echipă despre el. Alții nu o fac. Și ei sunt de genul. Nu trebuie să vorbesc despre asta. Pentru că poți purta acel plasture oriunde. Nu trebuie să împărtășești cu nimeni. Poți dacă vrei, dar nu e obligatoriu. Ceea ce elimină și teama de a spune sau de a expune cu ce se confruntă cineva. Toată lumea e puțin diferită. Nu-i așa? Deci, ideea noastră nu e ca oamenii să spună că se confruntă cu asta pentru că unii nu vor să vorbească despre asta. Le oferă oportunitatea de a primi ajutor în condițiile lor, așa cum doresc să-l obțină. Corect. Nu vreau ca oamenii să se simtă prost din cauza consumului, dar vreau să se simtă împuterniciți să folosească asta în modul care li se potrivește stilului de viață. Da, omule, îmi place asta. Nu văd riscuri. Cum ai spus, nicio parte. Efecte. Nu există efecte secundare. Nu există ingrediente. Nu există niciun risc. Nu-i așa? Cel mai rău lucru este că nu va funcționa pentru tine. Și asta se întâmplă cu 5,7% dintre oameni. Bine, garanție de returnare a banilor. Wow! Chiar le dai banii înapoi oamenilor care nu sunt mulțumiți? Da, 30 de zile, fără întrebări. Respect. Nu, pentru că, ascultă, nu e vorba de dacă spun, hei, chestia asta te va ajuta și tu ai încredere în mine și spui, ok, o să încerc. Jai, nu te ajută. Bine, simt că există o obligație morală. Știi ce? Nu a funcționat pentru tine. Scopul este să îmbunătățim calitatea vieții umanității global, fără medicamente sau pastile. Asta e misiunea. Corect? Pe parcurs, din păcate, nu pot ajuta 100% dintre oameni pentru că nu așa funcționează corpul și mintea noastră. Corect? Asta e pentru că sunt sceptici? Ce cauzează acele 5% până la 7%? Sistemul lor de credințe nu are nicio legătură cu asta. Întrebarea este, de ce se simt ei așa cum se simt? Există niște probleme subiacente mai complexe despre care nu știm. Așadar, sunt 3 lucruri care influențează eficiența plasturelui. 1 este sănătatea și starea lor generală de bine, unde se află ei în etapa vieții lor. Nu? 2 este potențialul lor neuro, la fel ca potențialul atletic. Există ceva numit potențial neuro. Nu toată lumea. Pot să mă antrenez toată ziua, dar nu o să fiu niciodată un jucător de basket ca tine. De ce? Există limitări. Așa că există ceva numit neuropotențial. Și asta înseamnă cât de inteligent ar putea deveni. Potențial. Ei bine, este vorba despre cât de robustă este neurologia ta și conexiunea minte-corp. Deci toți suntem construiți la fel. Potențialul fiecăruia este diferit. Am înțeles. Iar al 3-lea lucru este neuroeficiența. Cât de bine funcționează neurologia ta. Și fiecare persoană e diferită. Așa că rezultatul pentru fiecare e puțin diferit. Dar funcționează. Oamenii uneori nu obțin tot ce își doresc din asta. Și sunt empatic față de asta. De asta am spus. Uite, dacă nu a funcționat pentru tine așa cum te-ai așteptat, nicio problemă. Banii înapoi. Ai 30 de zile. Nu iau banii fără să ofer valoare. Nu cred că așa ar trebui să fie. Corect? Sarcina mea este să ofer valoare. Și oamenii cărora le place. Chiar le place. Și cei 5%. Îmi pare rău. Lucrezi la asta. Poate voi reuși să rezolv ceva. Corect? Și apoi vom ajunge și la rezolvarea aceea. E bine. Poți avea un impact mare cu 95%. Da. Eu. Cred că da. Bine făcut. Mulțumesc, frate. Cum am spus, văd multe produse sănătate în biohacking. Acesta iese în evidență. E unic. Omule, nu există nimic asemănător în lume. Oamenii întreabă. Bine,
Dar cum de voi ați reușit să găsiți soluția? Pentru că noi chiar căutam o soluție. Totul a început ca o misiune solitară de a o ajuta pe mama cu mobilitatea și RMS-ul ei. Nu-i așa? Dată măsură ce am început să decodez neurocodul uman, îți dai seama. Doamne, pot să văd durerea. Pot să văd stresul. Dincolo de mobilitate, putem să le vedem starea de spirit. Putem să vedem programele de somn. Așa că diagnosticul nostru privind dezvoltarea acestui lucru a început cu dezvoltarea unui algoritm pe care l-am scris eu. Sunt 5 milioane și jumătate de linii de cod pe care le-am scris. Mi-a luat cam 4 ani să scriu acest program care mă ajută să deduc metadate, seturi mari de date EEG. Știi, chestii pe care prietenul tău le folosește pentru neurofeedback. Există. O bază de date folosită pentru a compara funcția normativă cu disfuncția. Nu-i așa? Așa că mi-am scris propriul software pentru a deduce acele programe neuronale diferite. Pentru că nu poți îmbunătăți ceva ce nu poți vedea sau măsura. Nu-i așa? Deci a durat ceva timp și am abordat altfel problema cu scrierea acesteia. Este algoritmic. Există multă știință brevetată, multă matematică brevetată în asta. Nu-i așa? Pentru a ajuta la diagnosticare și apoi să ne dăm seama cum să readucem asta la stimularea pielii. Asta, cred eu, este inspirație complet divină. Mi-ar plăcea să văd acea conexiune, să văd formula despre cum se vor potrivi toate acestea. Dar nu s-a întâmplat peste noapte. Aceștia au fost 16 ani de îmbunătățiri incrementale. Bine, eu pot face asta și noi putem face asta. Putem face asta. Putem face asta. Știind foarte bine că lumina de la capătul tunelului era lumina zilei și speranță pentru miliarde de oameni. Da, legătura cu pielea. Vreau să vorbesc despre asta pentru că mulți folosesc loțiuni pe piele. Fără să-i pese. Da. Corect? Și ce conține? Nu știu. Eu zic. Bine, citește ingredientele. Da? Și te integrezi în asta. Deci avem un patch aici numit patchul lumii. Este pentru o piele radiantă, strălucitoare. Oamenii se întreabă, cum e posibil așa ceva? Am spus. Bine, eu zic. Mulți oameni nu știu. Care este? Se numește lumii. Sper să fie în cutia aia. Da. Deci avem o bioluminescență naturală în corpul nostru. Corect. San? Da, deci. Pielea noastră. 1 centimetru pătrat din pielea noastră emite aproximativ 10.000 de fotonii. Nimeni nu știe asta, dar asta e. Nu-i așa? Biofotonica e un produs secundar al respirației celulare. Bine? Respirația celulară este un proces complet metabolic, care are un control neurologic. Deci, la finalul zilei, există întotdeauna un control neurologic care reglează asta. Nu-i așa? Așa că, dacă putem maximiza și optimiza metabolismul celular, se vor întâmpla câteva lucruri uimitoare. Nu-i așa? Deci, biofotonica este un produs secundar al metabolismului celular. O parte din ea se manifestă ca biofotonică, o parte se pierde, iar o parte merge către producția de ATP în celulă. Dacă pot îmbunătăți asta, optimiza asta prin funcția metabolică și neurologie, pot optimiza respirația celulară. Ce se întâmplă? Obține mai multă biofotonică, mai puține deșeuri și mai mult ATP. Aici se întâmplă magia. Dacă celulele pielii noastre produc mai mult ATP, înseamnă că se înlocuiesc cu celule mai sănătoase și mai bune. Așadar, în timp, observăm schimbări drastice în calitatea pielii pe care o au oamenii. Deci este frumusețe din interior spre exterior. Beți. Nu numai că obții o continență strălucitoare, dar și calitatea pielii pe care o avem este mai bună. Ia. Corect? Pielea noastră e magică. Atât. Dar ai pus o întrebare despre cum comunică pielea cu corpul. Da. Deci este o știință foarte veche și o să râzi. Așadar, în 1939, 2 medici de la Universitatea Columbia, Dr. Rabin și Dr. Milburne. Probabil cei mai deștepți tiri din lume la vremea respectivă, nu-i așa? Au publicat o lucrare la Universitatea Columbia care a dovedit că fiecare celulă din corpul nostru transmitea și primea un semnal. 1939 erau practic o antenă. 6 ani mai târziu, au câștigat premiul Nobel pentru contribuția lor la dezvoltarea RMN-ului. Iai. 1939. Deci, gândește-te la tipul ăsta. Ești tânăr. Da. Eram la mijlocul anilor 50 cu mult înainte să mă nasc. Acum 86 de ani. Semnează eminenți oameni de știință. Această țară a demonstrat că fiecare celulă primea și transmitea un semnal. Era ca și cum. Cum face asta? Ei bine, deja o face. Știm asta. Asta e primul lucru. Al doilea lucru este, când am început cercetarea mea prin 2009, a apărut un studiu din California realizat de un doctor de seamă pe nume Dr. Papadopoulos și a descoperit pentru prima dată canalele ionice, traductoarele din pielea noastră care generează semnalul nervos care ajunge la creier. Întotdeauna am știut că pielea genera senzații. Dar a descoperit ceva numit PAD02. Acesta este numele dat canalului ionic din pielea noastră. Răspunsul la atingere, textură și presiune, imediat ce îl atingem, generează un semnal foarte specific. Bine. Așadar,
Am descoperit cum să folosesc acele pizoelecte, cum să folosesc terminațiile nervoase libere, cum să folosesc diferiții receptori, celulele Merkel, corpusculii Parkinii din pielea noastră pentru a genera în mod colaborativ un semnal nervos pe care mintea noastră îl înțelege și care ajută la restabilirea acestuia. Acesta este cel mai mare organ al nostru. Trimite informații către pielea noastră. Este de la piele la corpul nostru tot timpul. Simțim frigul, simțim căldură, simțim textura. Corect? Dacă aș sta în spatele tău și ți-aș desena numărul 8 pe spate, cât timp ți-a luat să-ți dai seama că e numărul 8? Repede. Nu. Ne. Creier. O. Piele. Da. Cum? Conexiune cerebrală. Cum? Corect? Cumva, pielea ta îi spune creierului tău că aceasta este combinația dintre recepție și stimulare care s-a produs. Și, apropo, acesta este numărul 8. Probabil știi că e numărul 8 înainte să termin. Corect? Da. Ești vis-a-vis de mine. Dacă ți-aș spune să închizi ochii și ți-aș pune stiloul în mână, cât ți-ar lua să recunoști că e un pix? Destul de repede. Destul de repede. Deci, cumva, toți acei receptori din degete și din mână vor coordona acele informații fără a vorbi, fără a vedea, fără căldură. Să spunem, recunoaștem că acesta este un stilou, nu-i așa? Sigur, asta te învață. Dar acele lucruri preprogramate pe care le avem în minte, programele cu care ne naștem, mintea le va recunoaște și ea. Nu trebuie să ne învățăm creierul programul durerii, este deja preprogramat. Programul de somn este deja preprogramat. Programul mod este deja preprogramat. Nebui. Corect? Deci, știi, e o glumă pe care ți-o spun. Întreaga lume este în căutarea inteligenței artificiale. Ce construiesc este OI, inteligența originală. Cu asta suntem programații. Și asta e ceea ce am spart. Și asta este ceea ce folosim pentru a promova sănătatea și bunăstarea. OI, inteligență originală. Toți am înțeles. Cu toții suntem construiți cu asta. Cu toții ne naștem cu asta. Dar nu-l folosim. Tu. Aceasta. Da. E o frază bulă. Este. Nu știu, trebuie, dar astea sunt lucrurile care mi-au dispărut în minte. Scuză-mi jocul de cuvinte. Nu, pentru că mă gândesc mereu cum pot face asta din ce în ce mai bine. Cum comunică asta? El a zis ceva de genul. E bine, fă-o mai simplă. Eu zic, asta e neuroștiință. Acest lucru nu este ușor. E multă matematică. Se citește mult. În cercetarea mea am citit 50.000 de lucrări și 500 de manuale și nu știu la câte cursuri am participat. Doamne! Toate acestea ca să înțeleg ce nu știam, ca să pot afla ce trebuia să fie. Cunoscut. Bravo! Omule, oți să ne stivuiești? Le pot stivui. Am 4 acum. La naiba. Deci ai putea continua să le porți și nu există. Orice vrei să simți. Nu-i așa? Azi mă duc să mă joc și să mă antrenez la sală. Să-mi pun insigna victoriei și să am o zi grozavă. Te balansezi și te rostogolești. Și nu contează unde pe corp? Pune plasturele pentru durere aproape de locul durerii. Da. Apropo, cum te simți cu spatele? Mă simt bine, nu știu dacă e placebo. Studiul spune că nu este un placebo. Studiul spune că nu este așa. Valoarea statistică de 0,01 spune că este vorba de... Nu o gripă, nu. Mă simt bine. Vreau să încerc și eu varianta posturală. Pentru că am și scolioză. Și, uneori eu. Da, puneți libertatea. Îți va ajuta postura. Libertate. În fața. Tu, acesta. Da, trebuie să încerc și eu asta. Va fi grozav. Încerc o săptămână și documentez pe Instagram. Tu. Am o grămadă de lucruri. Dă-i un strigăt. Și atunci poate ne vom întoarce. Deci avem un pacignite. Te ajută să arzi 20%. Plus mai multe calorii în repaus. Nu? Așa că o să revin cu doctorii și o să facem asta. Avem un cititor de calorii, cititor RMR. Și într-o oră. Faci o măsurătoare înainte. Nu? Facem măsurătoarea. Îți aflăm RMR-ul. Pui plasturele timp de 45 de minute. Ne întoarcem. Te punem pe scaun. Te măsurăm din nou. Arzi cu 20 de calorii mai mult. În niciun caz. Fără stimulente. 20. E mult. E mult. Da. Dacă mănânci 2000 de calorii pe zi, asta înseamnă 400. Asta înseamnă cam 400 de calorii. Arzi privind Netflix, ascultând podcasturi, făcând ce faci. Nu-i așa? Hai să punem asta. Doar să nu mai bagi o bucată în plus. Știi tu, pentru că asta nu o să ajute. Nu-i așa? Deci trebuie să, dacă păstrezi totul la fel, o să ai o eficiență calorică mai mare. Nu? Dar e ca și cum. Pot să folosesc asta ca să continui să slăbesc? Nu. Corpul tău o să caute echilibrul. Pentru că ce se întâmplă este că arderea noastră calorică, din cauza stresului, accidentărilor, stilului de viață, dietelor, se dă peste cap. Vom readuce totul la normal. Nici o greutate prea mică nu este sănătoasă. Corect. Corect. Există o greutate bună pe care ar trebui să o avem. Există un aport caloric bun pe care ar trebui să-l consumăm și să-l ardem. Și cu acel plasture, îți ajută corpul să ajungă acolo unde ar trebui în ceea ce privește arderea caloriilor de care avem nevoie. Îmi place asta. Da. Sunt mulți oameni. Natural. Sigur. Fără efecte secundare. Nu îți afectează dieta.
Fă ce vrei. Da, ratele obezității sunt incredibile în țara noastră. Diabet precondiționat. Da, la ce preț este acum? Ce procent? Peste o treime. Aproape 40%. Wow! Prediabet? Prediabetul este o cifră zovitoare. Nu-i așa? 40% obezitate în această țară. Se spune că peste 50% dintre oameni vor avea prediabet sau diabet până în 2030. La naiba, e ca la aruncatul monedei. Așa e. Nu? E ca și cum ai zice. Ah, ok, ce facem în legătură cu asta? Prevenția este cheia. Problema e că prevenția înseamnă schimbarea stilului de viață. Cel mai greu lucru. Toată lumea știe că pentru a fi sănătos trebuie să mănânci curat și să faci mișcare. Nu-i așa? Dar nimeni nu o face. Schimbarea stilului de viață. Schimbarea e marele vinovat. Dar asta se aplică la orice, nu doar la sănătate. Se aplică și la bunăstarea noastră. Warren Buffett a scris o mulțime de cărți. Trebuie să o facem. Disciplina contează. Așa e. Nu-i așa? Să spui, știi ceva? Asta o să mă ducă pe un drum greșit. Trebuie să implementez aceste schimbări în viața mea. Ce e frumos la acest produs e că se potrivește oricărui stil de viață. Nu-ți cerem să-ți schimbi stilul. E pe tic. Trezește-te, scoate plasturile de somn, pune următorul și ești gata. Se poate ascunde sub cămașă, poți să o arăți, îl poți comercializa. Nu trebuie să o faci, îl poți purta în intimitate. Orice vrei să faci. De unde pot oamenii să obțină aceste lucruri? Tu. Îl poți obține online de pe sweetpatch.com. Minunat, mai e ceva la care vrei să închei. Omule, a fost minunat. Și apreciez foarte mult că ne-ai acordat timp, dar mi-a plăcea să mă întorc și să fac testul cu tine. Putem face un test de neurofeedback, să vă arătăm cum se schimbă undele cerebrale în timp real. Dar cred că chestia aia cu caloriile pentru tineri. Pentru că, știi, Ozempic e la modă și oamenii nu înțeleg. Toți telespectatorii și ascultătorii voștri, faceți-vă cercetări înainte să vă puneți lucruri în corp. Faceți-vă cercetări. Da. Protejează-te. Data viitoare o vom face. Niște teste. Băieți, stați pe fază. Dar stați pe fază și pe Instagramul meu. O să o documentez sigur pe cea cu somnul. Pentru că am 8 somnuri. Putem compara numerele. Va fi grozav. Omule, aștept cu nerăbdare. Mulțumim că ne-ați primit. Da. Plăcere, frate. Verificați-le. Băieți, verificați. Afară super paci pe ace.